Uitați băieți, frumos, uitați porumbul prea mare ca mine. Noi în drum spre Grupeni. Vărul a aruncat ca prostul după bagaj pe jos și m-am împins direct într-o băltoacă. Eu am îmbrăcat în alb. În niciun caz m-am mai sus pe bicicleta aia. Am luat-o la pasarea aviatoră. Uite-l pe văr. Era și trebuie, băi, era să bă, frate, cu auzile ăsta, frate, nu mor, mă, trage și pula ta, nu mor nimic. Deci nebun, a venit controlul. Te-ai aruncat-o ca prost, că nu cădeam. Ia ieși în pula mea, că puteam. Ia ieși în pula mea, că puteam să mă fac totul, mă. Bă, ținea mâna, mă crește în Milogule, nu cădeai, dar tu m-ai împins. Era un frică, frate. Dar nu trebuia să te arunci așa. Bă, a închis drumul, ești prost? Să mor tu. Pe lângă merge. Bă, a închis drumul ăsta. Eu, hai, mergem așa, încred de faci. Hai, mamă, ce țânță. Hai să-mi stau. Hai, băga mea și pula în gura mea. Pula mea. Hai, înapoi. Hai pe aici. Hai, repede, să sare în pulă. Repede. Mă, repede. Hai, repede, mă, repede.